dimineața. Ne aflăm la micul dejun. Preparăm ouăle. Ouăle care de-abia le-a ghicit mama astăzi dimineață. Până acum au fost tari, foarte tari, mijlocii și acum în sfârșit sunt moi. A început filmările. Au început filmările de dimineață. Să suplai Europa, America și Japonia. Sunt cu finul meu, am să vă arătăm peștii care se vând în această țară. Arată-le la voi. Asta e peștii de la Prisoraș, de la... Și la raci, grab și alte alea. Deci, văd că ce-a făcut. Ce mai scump crab din lume? 70 de dolari poate ajunge unul. Mamă, facă și-a făcut swimmer, mamă. Da, sperăm. Facă și-a făcut swimmer. Și aici. Întoarce-te la Marcel și la Spoici aici, la Spoici, da. A. Stop. Deci
Nașul a luat în mână un crab viu care se mișcă, care este o foarte periculos. Este o delicatese. Uite la aici. Ați să facă la piață să mănânce cu usturoi, usturoi, o delicatese. O delicatese. Consum vin. Uite aici la capitela, marlină asta de dragă. Marlină, unul dintre cei mai mari și cei mai căutați pești în Australia. Marlină. Pește al cărei pradă sperăm să fie cât de curând în undița lui Nașu. Așa, mulțumesc, Bogdane. E o imensitate și o frumusețe de pești. Se mănâncă crud. Cum îi vedeți și voi, antricoatele. Antricoatele. Fileurile. În Japonia costă 1000 de kilogramul american. Salmon fish. Salmon de Atlantic. Mare. Ce mai deștept pește. Snapper. Whiting. Snapper. John Dory. Arată urâtă, e o delicatese. Arată chiar fioros. Dar Nașu le bagă aici și îi ridică în sus. For television. Și poți trebuie rămânesc. Unde îl prindeam noi la Păiana Brașov. Asta. Și l-aduceam camera la Robert Gidanu. Da. Și îl băgam pe oață. O delicatesă ce spese, am mâncat, am încercat. O frumusețe de pește, cum vedeți. O splendoare de pește. Primează și tuna nouă. Asta e un pește super, tuna. Este o mare frumusețe să prinzi așa ceva în undiți. Două vorbești pentru Bobu. Este o splendoare, Bobule, aș vrea să ai și tu în calitatea de pescar onoare de a prinde așa ceva. Este o minunăție de pește. La Brănești. Da. Dar nu uita un lucru, Bobule, nu poate crapul românesc cu mămăricuțe și usturoi. Nu știu. Plătește kingfish-ul? Kingfish. Fioros. Un alt pește frumos. Gura lui impunătoare. Și firca care se topește în gură când o prăjești în mălai. Unde firca? Unde firca? Firca aici. Așa. Și săbioara care o prindea Nașu când era copil și, se duce, și fugea de la școală. Se vadă, se vadă săbioara mâncare. Când prindeai tu Nașu când fugea de la școală, alergai de Florescu. Da. Hai să mai lăsăm. O vei lua? Hai să mai niște greutăți la camera video, dar domnul regizor Roman Marian le-a rezolvat. Ne amenințăm că dacă mai greșim o dată, dragile, și intrăm încetul cu încetul să vizionăm frumusețele oceanului Pacific. Iată-l venim, ca să vă dăm regizor care le-a amenințat și să arătăm crapul românesc. Un moment! Nu mai aproape, că nu pot să fii aici. Bocurile astea sunt niște mergi și nu știu dacă te-ar face să-i mănânci. O delicatese în sala asta. Pentru că dacă e vreun tigaie, e vomitat. Nici eu nu mănâncă. Tu-ți pun pe aia dreaptă.
dar pentru țara nu sunt delicate. Nu m-am obișnuit cum trebuie. Ne îndreptăm spre crapul românesc. Crapul românesc. Market, poate ajunge la 2000 de palai, una. Această piață este proaspăt, prins azi dimineața la ora 4. Vapoarele
care umple această piață de dimineață, la UAFA. Foarte scumpe și cu un gust extraordinar. Scumpe, 6 bucăți, costă 7,50 €. Da. 7 bucăți. Vinci. Îmi place și partea că sunt un pic interesant aici. Drab, draci, calamari, caviar. Niște splendori. Ți-ai dorit și tu, Baroane, să mănânci un filet din ăsta? Dar asta este. Vom mânca șalău și alți pești tradiționali din România. Pești pe acolo la salmul la mar și te uite. Niște pești foarte puternici, după care nașul meu îi aleargă și imponează cu o forță extraordinară și după cum vedeți curacul ăsta care se deschide ziara, după care îi atacă nașul dacă scapă. Nașul îi dărâtă, înțelegi? Noi ne jucăm cu ei până i-am omorât. Dar și când a văzut lovitura satirii mele lângă mine, să-mi iau eu fapta. Dar bineînțeles, unde sunt și pești, sunt și produse ketchup și alte sortimente de sucuri folositoare la amestecul și produs. Și mai sunt și alte lucruri, caviaruri, icre negre, icre de moruntă, niște. Iată fileuri frumos prezentate, ca și cum ar fi aceste fotografii. Deci nașul meu mi-a spus, înainte să vin la piață, că acest crește seamănă cu Costelul Chiosu. Și bineînțeles, creștem noi așa, asta este piața. Chilie la unii mai răsători, e un pește frumos, se numește Kingfish, regele peștilor. Denumirea lui, regele peștilor, se numește Kingfish. Lăsa bine Ilie la plață în tei. Regele peștilor, adică păpârcă. Iată restaurant. Aici este un restaurant al pieții, unde poți să servești orice pește din această piață. Dai la curățat, îl curăță, îl dai la prăjit, îl pune pe platou și îl servești cu lămâie, cum vezi, cu azi. Bucătarii se prezintă bine? Da.
dar totul costă pe valută, nu pe gratis, pe bani. Gata. Niște fronți. Care este îi vedem în față aici, în seara de ei. După ce am obosit primătul pe piață. Păi mănânc de baciu. Că nu mai știe de el. Că nu mai știu de el. Așa cum aș spus să mănânc de piață. Bocule, aș vrea să aici. Te bucur de așa ceva. Poate într-o zi. Când o să consumi după te-ai retras. În șmecherie. Te vom bucura de acești medicate. Tatăl tău. Cala mare. Alivia. Mulțumesc. Și acum lăsați să ieși și noi, bine. Ura! După ce ați văzut piața de pește, acestea sunt ultimele imagini. Piața, am uitat să vă spun, este situată pe marginea golfului, pentru ca vaporul avea acces la descărcarea peștelor. Și cu aceasta vă spun la revedere de piața cea mai mare a Australiei.